Bună ziua, numele meu este Meva Hakan, sunt student la grupa 331AA, iar aceasta este demonstrația proiectului meu. Este un Air Quality Monitor bazat pe un senzor MQ135 foarte versatil, care poate detecta amoniac, benzen, gaz, alcool și așa mai departe. Iar aici, sper că se poate vedea, de aceea lucrez pe întuneric, este un LED verde pentru a semnala calitatea aerului bună, unul portocaliu pentru calitate mai slabă și unul roșu pentru calitate foarte proastă. Voi demonstra aceste exemple inițial folosind gaz de la o brichetă. În contact cu gazul, sper că se aude buzzerul, voi apropia puțin, se aude buzzerul pentru nivelul intermediar și se poate vedea că este aprins LED-ul intermediar și cu o tonalitate mai mică a buzzerului. Acum se poate vedea, sper că se și aude, s-a oprit, acum a revenit pe cazul inițial, adică de aer curat, pentru că a ieșit gazul din senzor și astfel s-a schimbat rezistența internă. Iar acum voi folosi alcoolul, la care din experiențele proprii am remarcat că senzorul este cel mai receptiv și se va observa cum senzorul va ajunge imediat la starea roșie. Imediat. Sper că se poate observa. LED-ul este roșu, iar buzzerul are o tonalitate mult mai intensă. Mulțumesc! Voi reveni cu partea a doua, în care voi reprezenta și un grafic folosind Serial Monitor, astfel că voi deconecta bateria dinăuntrul ambalajului și o voi conecta prin serial port la laptop. Revenind cu partea a doua, în acest grafic se poate vedea în timp real cum evoluează rezistența senzorului. Practic, inițial se poate vedea cum aceasta scade, odată ce senzorul se încălzește, practic acesta se calibrează, dacă se poate spune așa. Iar acum, pentru a testa, voi folosi, ca în exemplul anterior, spirit. După cum puteți vedea, acesta este conectat prin serial monitor și vom experimenta imediat cu puțin spirit. Se poate observa cum aceste valori sar foarte, foarte repede. Deja se aude și buzzerul intrând în zona roșie. Depărtând un pic, acesta își pierde din intensitate, însă când apropiem înapoi, se poate vedea cum valorile încep iar să crească. La final, atașez și schema hardware, se poate observa bateria de 9V, ce poate să fie sau nu conectată în funcție de dacă folosim alimentarea de la USB sau nu. Aici avem conectate cele 3 LED-uri, fiecare la poziția ei, buzzerul și senzorul MQ135.